Acțiune. Bună seara, Cezara! Bine te-am găsit! Bună seara! Foarte frig afară, foarte urât, așa că te invit să evadăm în imaginar cu o primă întrebare. Dacă ai avea posibilitatea să inviți la cină, ce artiști ai invita? Această întrebare am cules-o de la Daniela Morari de la Bruxelles. Ce artiști aș invita eu la cină? Cred că lista ar fi lungă, ar fi mai multe serate, cine, chefuri. Și o serie. O serie, da, am începe o serie. Cred că mă intrigă foarte mulți artiști, dar așa, ca să spun așa, din prima serie, poate mi-ar place să-l cunosc ca om pe Picasso, deși nu sunt atrasă de opera lui. Da, sunt cumva un pic așa, indiferentă față de creația lui. Îl apreciez foarte mult pentru rolul care l-a jucat în istorioarelor, dar așa nu prea m-a atras acest artist și cumva mi-ar place să-l cunosc dacă aș avea posibilitatea. Un al doilea care neapărat mi-ar place să-l cunosc, cred că e Nicolas de Staël. Nu știu dacă i-aș invita împreună, dar separat. Și un al treilea, pentru așa o cină mai între prieteni, cred că, de ce nu, un Marc Rothko. Cred că ei cu Nicolas de Staël poate ar avea puncte comune, da, și mie mi-ar place. Cred că în așa o situație sau imaginare, desigur, aș profita să ascult istoriile lor. A doua întrebare vine de la Cornel Pusuioc, de la Chișinău. Cum poți comenta fraza lui Dali, pictorului e mai bine să fie bogat decât sărac? Cred că nu numai pictorilor, dar în general e bine să nu fii sărac dacă ne referim la situația financiară, da? Dar sărăcia pentru un pictor nu este doar o situație legată de finanțe, mai e vorba și de izvoarele astea din care culegi inspirația, fiindcă la un moment dat poți să intri într-o criză unde te simți foarte sărac, mistuit de gol. Și cred că asta e mult mai grav. Dar eu nu cred în ideea că artiștii, când sunt flămânzi, creează mai bine sau că un artist trebuie să fie neapărat sărac ca să fie genial. Deci toate aceste chestii cred că sunt deja cumva depășite. Trăim într-o societate unde atunci când ești mai echilibrat financiar și mai confortabil, cred că ai mai mult timp, spațiu și libertate pentru a crea. Și o ultimă întrebare de la Tania Toho Pădureanu. Păduraru, pardon. Fiecare copil este un artist. Problema e să rămâi copil când ești matur. Tu ai rămas? Cred că da. N-aș putea explica cum, dar cred că da. Poate de asta și reușesc să comunic cu copiii, fiindcă cumva sunt și eu în zona asta de sensibilități și de reacții și mă simt bine în rolul ăsta. Eu nu am impresia că am crescut foarte mult sau că m-am maturizat foarte mult, deși cred că poate ar fi timpul să mă mai maturizez, dar eu mă simt bine așa cum sunt cu mine și cred că am rămas un copil. În suflet, în orice caz, la sigur, și sufletul ăsta nu e undeva acolo pus pe o poliță și uitat, dar el e cu mine în fiecare zi. Mulțumesc mult! Mulțumesc! La revedere! La revedere!